se numără, se centralizează datele aici la biroul electoral central. Ce știm sigur până acum, prezența 51,21% dintre români au votat ieri pentru alegerile europarlamentare. Pentru alegerile locale, procentul este puțin mai mic, 50,17% dintre români și-au exprimat opțiunea de vot pentru alegerea primarului, pentru alegerea președintelui Consiliului Județean și pentru alegerea consilierilor locali și consilierilor județeni. Avem și primele date parțiale din București. S-au numărat 66,56% dintre voturi. Nu s-a schimbat ierarhia pentru primăria capitalei, însă s-au schimbat puțin procentele. Nicușor Dan are 46,24% dintre voturi, Gabriela Firea 22,66% dintre voturi, în ușoară scădere față de datele exit poll-ului de aseară. Pe locul 3 este Cristian Popescu Piedone cu 16,44% și Sebastian Burduja cu 7,43%. Este pe locul 4. Urmează apoi reprezentantul AUR, Mihai Enache, 3,09% și Diana Șoșoacă, 2,65%. Sunt rezultate parțiale, 66,56% dintre voturi s-au numărat deocamdată, dar se pare că Nicușor Dan, după cum vedem, nu are nici o emoție, va fi din nou primarul capitalii pentru încă 4 ani. La sectoare sunt însă emoții și asta pentru că la sectorul 2, potrivit exit poll-ului de aseară, exit poll-ul realizat de Cursa Avangard, de la sectorul 2, Rareș Hopinca și Radu Mihaiu au 43% dintre voturi. Se numără și pentru a afla cine va conduce pentru următorii 4 ani primăria sectorului 2. La primăria sectorului 1, potrivit sondajului de aseară, de la ora 22, Clotilde Armand are 42% dintre voturi, în timp ce George Tuță, candidatul PNL-PSD pentru primăria sectorului 1, 40% dintre voturi. În tot același exit poll pe care l-am văzut aseară la ora 22, Cursă Avangard, la europarlamentare, PSD și PNL, alianța de la guvernare, are 53% dintre voturi, AUR 15%, alianța Dreapta Unită 11% și UDMR 5%. Reper, SOS România, PUSL și alte partide mici nu au atins pragul de 5%. Asta înseamnă că vor fi redistribuite voturile până la 100%, deci procentele partidelor vor mai crește. Dacă ne uităm la votul politic pentru consiliile județene, pe primul loc se află PSD cu 33%, urmat de PNL cu 28%. AUR și Alianța Dreapta Unită au 12%, în timp ce UDMR 5%. Se numără, se centralizează și vom veni cu date de aici, de la Biroul Electoral Central.